Hei, bună seara, bine v-am regăsit, sunt Viorica, citiri pe poze și vin astăzi cu o altă compatibilitate cu ajutorul celor două poze pe care le-am văzut deja între Săgetător și Balanță. Ei bine, dragă Săgetătorule, tu îți dorești o conexiune de suflet, o conexiune stabilă, o conexiune de care sufletul tău are nevoie, însă vreau să-ți spun că e un pic ciudat aici la tine, dragă Săgetător, că între tine și celălalt semn despre care tu mă întrebi, Balanță, se pune o problemă accentuată pe starea financiară, pe un job, pe un loc de muncă și cred că abia după ce se va rezolva această problemă legată de locul de muncă, legată de bănuți, legată de ceea ce va aduce stabilitate atât ție, dragă Balanță, cât și ție, dragă Săgetător, și cred că nu doar pe plan sufletesc veți reuși, ci și pe plan financiar. Poate ați creat o strategie, este posibil chiar să lucrați în același loc. Lucrați intens pe partea asta în a câștiga un război al stabilității financiare, dacă pot să zic așa. Dar haideți să ne uităm un pic și la partea de suflet, în conexiunea voastră. Balanța ar lua-o cu voi de la capăt, de la zero, însă se teme un pic de rigiditatea de care tu, dragă Săgetător, dai dovadă uneori, însă ceea ce poate voi doi nu știți, însă eu da, indiferent cât v-ați feri voi doi să fie sau să nu fie conexiunea aceasta la starea pe care o am acum, și cu siguranță tu, dragă Săgetător, mă cunoști foarte bine, aș putea să zic că nu prea aveți cale de scăpare și că relația asta oricum va fi, indiferent de greutăți, indiferent de timpul pe care va mai trebui să-l așteptați până vă așezați voi cutiuțele acolo, moneduțele, voi știți ce și cum. Însă vreau să te rog, draga mea, pe tine, să nu te mai ferești, adică este ca și cum te-ai dat la o parte din calea unei relații care ți este predestinată. Deci vrei sau nu vrei, indiferent de timp, indiferent de loc, indiferent de moment, relația aceasta a voastră se va consuma trup și suflet, pentru că, așa cum am spus, se simte conexiunea dintre voi doi, însă aveți momente în care îngreunați poate de alte obstacole. Dragă Balanță, tu poate mai ai pe cineva alături de tine, poate să fie și un trio aici și un pic de relație interzisă, pentru că tu ai alături de tine o persoană rigidă,
o persoană care nu te împlinește, o persoană care, din păcate, acum te vede doar ca și pe un trofeu și atât. Deci se pare că tu ai mai multe situații de rezolvat înainte să-i dai sufletului tău liber să facă această conexiune să se întâmple atât la nivel de suflet cât și la nivel de bănuți, cât și la nivel fizic, poate. Însă eu am o vorbă și îmi place să spun așa: ceea ce este al tău, nimeni nu-ți va lua, ceea ce trebuie să se întâmple se va întâmpla, indiferent de obstacole. Așadar, nu rămâne decât să vă urez amândurora, atât ție, dragă săgetător, cât și ție, dragă balanță, multă putere, să luptați, să vă acceptați sentimentele și să căutați împreună o cale de mijloc, o strategie pentru a face posibilă și trăibilă relația voastră. Eu sunt Viorica, citiri pe poze. Bine, oricum, tu, dragă săgetător, mă cunoști foarte bine. Sper că ți-am fost de folos și până data viitoare la un alt material M-am emoționat pentru că se simt foarte multe chestii aici la voi. Până data viitoare la un alt material destinat vouă, nu predestinat, am greșit. Aveți grijă de voi și oricum rămâne să ne auzim și pe alte căi. Vă doresc o seară binecuvântată și să ne auzim cu bine. Doamne ajută!